Hai spre B. Bine. Sau nu, apartamente, hai. Apartamente. Bă, după hai să vorbim pe Discord. Ok, boomer. E mai bun. Păi e mai bun Discord-ul. What the... Mamă! Am uitat că trebuie să apăs pe să deschid ușile. Dau un decoy? 2. Dădeam din cap ca prostul, dar am uitat că nu mă auzi. Sau că nu mă vezi. Hai că mai știi și tu să vorbești dacă e. Bă, dar ăștia... Dar ce contează că nu am avem bomba, școală? acum am observat. Plantează. Asta vreau să fac. Go A, go A. Please, it's planting. Dar putea să te audă și ceilalți de la cealaltă echipă, nu mai știu. Bă, nu. E compe. A, da. E casual. uitat. Ori unul e super low. Bă, dar n-am făcut niciun kill. Mă supăr. Am niciun kill. Nu-mi place. Nu-mi place că n-am kill. Ca să-mi iau full armură. Mi-am luat 2 flash și deja n-am mai am bani de molotov. M-am mai rămas cu 200. Să vedem ce vom Hai. face. Tot apartament. Tot apartamentul. Ăsta am dat un flash. Întoarce-te cu spatele, copil. Se întoarce cu spatele. Asta nu știam. Păi că le dau flash. Dă-te. Păi dă-le flash. Plantează. Hey, go A. Help me. It's planting. A. Fuck you, A. Bă! E acolo, stă camp. Hai mă lași. Am 0 kill-uri. Sunt pe ultimul loc. Și? Cum adică și vreau și eu să fac măcar 5 kill-uri. Tot în Deja meciul că- ăsta. Că n-am niciun Până kill. deja are. Da. Arian? Da. Pase. Ce mă? Să-mi da pase pe aia. Ah. Apartments. Zic că te auzi de 2 ori. Vorbești de două. Hai, apartamente. Hai că să le dăm mai un flash. Le dau eu. Tu le dai acolo, Ai, bă, eu... dar ce mă enervează că ăștia se bagă în fața ta și te băguiești. Am înțeles. Smoke? Mi-a dat prin smoke. Cu deagle. Bă, ce căcat fac ăștia, mâncați-aș gura ta. Ce fac portierii noștri, sunt proști? Pentru că cam așa O iubesc pe asta. Putter Upperbelt. hai că easy dacă e. De nu-mi iau eu acum. Ce mi-iau? Îmi iau macu, armură și nu mai am nimic. Da. Eu mă duc în față. Dă-le flash spre N-am B, spre bani. B. Spre B. N-am bani! Bine, bine, dar oricum. Spre B. Ăștia se duc de fiecare dată. Bă, ăștia sunt handicapați. Nu, odată ia Molly, bine. Mort unul. Și eu ca handicapatul nu știu să trag. Că na. Mort unul. One remaining. GG.
Nu, că să fă, n-ai că să fă. Ce, mi-am baiul, că... Na. Că ești un gal. Adevărat. Asta vroiam să Știi, spun de ăștia mult. mi-au băgat numele de familie în joc. Hai! Tot așa. Flash! Easy for easy, cu pare. Cu pare. E. Bă, de unde puii mei trage? Apartament. What the? Mortul nu? Bă! Mari, mining, apartament. Cum se spune la apartament? Apartament. Ai noștri sfuga. Avem și meci de competitiv, dacă e... Am 5 kill-uri măcar. Am un rahat de kilori. Adică am... Am un kill și am murit de 4 ori. Pfa, am unul cu 4, sunt cel mai bun. Știi? Mi-am luat Tu și CZ-ul. încă unul. Mi-am luat CZ-ul, e bun CZ-ul. Le zic că e bun. Să-mi dai și mie Pentru a să ai kill-ul alea. skin. Ca să le primesc și eu peste 2 săptămâni sau 3. Da, o să le primești peste 4, că și 3 doar o să dureze atât. N-are nimica, numai să-mi dai skin-uri. Am 0. Doar ăla de pe 7. Băi, mi-am dat play stick-uri. 98 în 4. I-am dat în cap și s-a pus un hit, i-am dat mai multe hituri. Bă, ăla nu știi că se dă cu ținta în jos că vrei să faci spray. Spray. Nu vrei să te dai cu spray. Nu știe. Am înțeles, am și eu armură, da. Am 0. Easy for easy, papara. Nu mă mai duc apartament. Nici eu. Ar mă duce B, dar toată lumea se duce Ne B. ducem pe... Le-am dat flash. Care-i planul? Sau tu? Bă! Bă! Avem un goalkeeper care e handicapat, o tras în mine. Cât de handicapat pot să fii? Bă, nu suntem de casual, frate, nu pot să... Vreau să trag în ăla, dar era în fața mea. Cât de... Haide, cu... ceva... fără jurături. Help, help! Da, dar tu ești verde? Am înțeles, tu ești handicapat. Ești super fucking handicapat, ai uitat că nu se... că se dă damage când tragi în coechipieri, ești chiar prost, Matei? N-aveam cum! Dar și tu tragi în mine ca să mor în puii mei! Vroiam să te ajut! Da, să te să mă omori! Doamne, ferească, Polar! ia polar, ia-l! Doamne! Ferească-mă, Sfântul! Îmi iau Gali pentru că, da, e numele meu și, da, într-un fel e arma mea și... Ieftină de 1800 de dolari sau euro? Dolari. Bă, e handicat! Ăsta e handicapat! Mi-a dat lamă și mai am 39 HP, un handicapat. Stai să-i dau kick. Nu-i da, că ne dă bot. Și mă doare fix în... ceva. Bot. Deja mă enervează, frate. Deja mă enervează. Cât de... Replay. Vezi și joacă.
în față, că tu ai ca. N-am Nu capat. asta, prostule. Tu ești mort. Păi acum am murit. Că na, uite, că e chiar ăsta din fața ta e handicapat, rău. Că ăla E mi-a bun. dat ramă. Ce? Vezi? Nu te mă uiți. Celălalt, du-te și ia bomba. Și mai buni suntem. Adică în ghilimele, logic. Deci, Na, ce Matei, să zic de deci tine? dacă mai vii tu încă o dată și mă omori, eu mă sinucait, frate. Vreau să Ești vă dau mort vouă deja. ca să pierdeți meciul, să vă dau damage, că nu mai suport, frate, toți sunteți. Deci că n-aveți cap, frate, zici că ați uitat să jucați. Ue! E midul nu, e midul nu. Și ce vrei să fac, să-l omor? N-am cum. E prea greu. Bă! Mi-am dat flash-ul cu căcat tot raza. Băi, nu s-a pus, abia acum, lol. E gay. Ca tine. Adică tu ești. Haide, uinif. Nu mai pot. Nu mai pot cu ăștia. Fițara UG-ului. Oh, e capul meu. Mai bine dăm live. Da, acum. Dar luăm cooldown. Doamne, ce... Acum scoateți capul ca să vă dea unul direct headshot. Și că echiperul ăsta abia știe să apase pe click dreapta. Apase. Da, apasă de rupe. Ăsta abia știe să joace, bă. Ce era în care? Stai. Să mă uit. Nu poți vedea ce silver are. De 2 lei, adică. Doar au toți privat rank 4. Ăștia au jucat împreună. Bă, dar au prin 20, 32, 14 unul. Și joacă... O să zic și eu. Ai banană pe B. Bananul eu așa -i. Ce banana pe B? Că până îmi zici tu banana pe B, eu deja... Hai. Veneam să dea și eu, poate îți dădeam iar hit din cauza ta. Bă, dă-te că... Că poate iarăși îmi dai hit. Te rup. Aim. Egal cu căcat la cur. Pe zi? Iei și tu bomba. Bă, unul la mine, unul la mine. Sunt mai mulți. Vrea VP. Ai unul? Bine. Acum le iau. Stai. N-ajung. Așa. Bă, de ce frești microfonul ăla? Așa pot și eu să-l frec. Și eu știu să frec microfoane. Am uitat să-mi iau Ce altă armură. chestie? Am uitat să-mi iau armură. Ce? Cum ar De fi ce să poți râzi? dropa bani? Ce-am făcut? De râs în halul ăla de handicapat. A, da, și eu.
se... Bă! Bip, bip. Bip, bip. Bip, bip. O tras țun-țun. Brrr. O trage pământul, ai văzut? Hai să... Nu, deci, eu nu puteam efectiv să râd. Atât de tare. Atât de tare ce? Te căca pe tine? Da. Îi văd. Că te căca pe tine de frică. Îmi iau AVP-ul, să mor. Nu, vreau să stau ăla. Nu-ți rasa ta. Băi, mi-a dat unul lamă. Ue! Dai lamă, primești dă lamă. Mi-ai dat lamă, nesimțitule. Eu ți-am dat lamă, ești chiar handicapat? AVP! Vai, dar ce coechipieri handicapați că trage în fucking mine! Dar și ăla mi-a tras în mine. Ăsta Kigex? Kick mâncați. Da, F1. F1, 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 F1. Bot base! Bravo! Woo! Scăr, scăr! Yehey! Nu mai puteam cu handicapatul ăla să-i bag în cur. Avem doi boci? Yep. Pentru că unul a ieșit. Am luat bomba. Ba, n-am luat. Avem și noi meci. Da. Placi? Naiba. Frumos. Eu fac adic, eu fac adic. Îi dăm kick și lui ăsta ca să fie bine? F1 să fim numai noi doi. Trebuia un F1. Avem... Băi, dar nu ne mai aude nimeni, suntem noi doi. Suntem noi doi doar. Da, și cu boții. Hai de capul tău! Suntem super handicapați. Bot power! Bot power! Te duci fără frică când ai 3 boți. Că trebuie la 3 O vieți. mers cu unul, o mers cu unul. Am 3 vieți. Ni, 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 ni. Pe! Ni, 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 ni. Dar de ce mori continuu? Ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Acum se dă switch. Botul Am cât are înțeles. ping-ul? Botul are ping bot. Așa. What? A. Mai ping 130, Bă, dar nu mori lol. și tu din prima, lasă-mi și mie boți. Știi măcar cum să iei botul? Da, pe... Tab E. Nu-ți dau că nu. Bebe. A boci. Ne omoră bocii. Unul mor? Parcă fa... Bă. Parcă vezi că câștigăm meciul cu boți. De ce am dat hit lui ăla? Dă-te. Mort unul, mai e unul. Bă, câștigăm meciul cu boți. N-am gloanțe. Păi ia-ți pistol. Gata, am luat. Nu veni fix cu mine, bă, împrăștie-te. Cred că e Africa. Era Africa. O văzut că sunt prea mulți, bă, și-o zis, hai să stau așa. Bebe. Ce-i cu râsul ăla? Nu mă întreba.
Bot, ce faci Frankenstein? Cu neghem? Botul cu neghem. Ăsta chiar e bot. Ăsta e bot E infect. bun pentru noi, hai. Hai, vină cu mine. Ajungem pe același site. Foc! Dai smoke-ul. Unde-i? Apartamente. Hai, aparta! Mortul, nu? Bă, suntem mai bun cu boții. Mhm. B, M-ar vino visă. B, vino B, că am rămas singuri. Pierdem. Hai. B, A revenit Africaul și era zi. B, bă, mai sunt încă 3 aia, pierdem. E slow? Nu slow. Sunt fucking 3, bă. Ortul nu? N-a pus să dezamăsez. No, ce căcat. Nici n-aveam defuse kit. Și tu vrei să o dezamăsezi. Really, my man. Fucking really. Am bani de... Trebuia să-mi iau deagle, știu. Botule, îmi dai armă? Bă, dar de ce nu-și iau armură odată? Hai, vino. Puțin mai Vino, încet. bă, B, vino B, că Hai, ăștia o să bine, vină B. bine. Vin, be. Hai. Puțin mai încet. Îi deja și aud. Da? Hai, hai! Eu mor. Nu te cred. Crede că dau. Flash. Bă, cum să-mi dai frate? 91 Dă-te... Ca botul. Trebuia să iei botul. Păi da, n-am putut. Hai, Tobe. Tot bine. Dar cum îi facem? Că suntem Doi player și cu boți. 3 boți, am înțeles. Dacă câștigăm, eu pun meciul ăsta pe YouTube să mor eu. Îl pun pe YouTube. Zic, meci câștigat cu boți. Yay! Am înțeles, îmi dai mie ăsta, molotov, și chiar... Nu am dat eu. Că eu încă l-am molotovul. Poți să ai Bă, numai două tu nu auzi că-s player! Eu mor cu botul. Da, ia botul. Am luat, ești prost? Bomb has been planted. Ah, Hai, ești doi. și nici n-are diffuse kit, am înțeles. Am eu. Mort unul? Am eu, dă-te că... Diffuse? Diffuse? Ești dobitoc. De ce te pui tu? Ți-am spus să mă lași pe mine. Ah, ca să mor tu. Dar eu aveam defuse kit. Hai cu cine, frate? Hai cu cine, efectiv! Cât de prost să fii, hai tot, be! Cât de prost ești, mă, ți-am spus să mă lași, nu mă, că eu-s bun. Păi, dar... Nu te pune aproape de mine, fugi de aici. Unde-i cur? Să fug? Nu vezi că da molotov? Ești. Bă! Lăsa toți, ce să faci? Mi-a lăsat bății. Am avut și Zic să-mi pun și eu cuțitul ca să... Ce
Frumos e să stai pe mid, dar să vină boția. Pleca să colindăm, fer, să adunăm. Când bă. Cheers, big fella. Moving. Pe, Da. bă, ce ăștia? Smoke. Grenade out. Boții dau smoke, vai de mine. Mi-a dat grenadă, bot, ești chiar handicapat? On me. Bomb carrier spotted. Am urât botul din caură. Bă, dar să mai bagă ăștia mult în fața mea. The bomb is on the ground. Ilow, apartament. Nu ilow. Low, dar nu-i low. Ești playerul ăla de gen care zice că e low, dar nu-i low. Au și ei un bot. Poate mă bate botul. Bă! Dar și-a luat botul. Și-a luat unul ban. Și-a luat abandonul, nu. Da, ăla era. Credeam că și mai luat unul. Hai, ne ducem B. Nu ne ducem, be, tu nu vezi că vin toți A? I'm taking point. Follow me. Come on, chop. Roger that. Vin după mine că am dat pe follow me să vină botul. Acum tu nu vii, vino B. I'll lead. Nu știu cum, dar am făcut 600 de euro. Botule! Hai! Gabriel! I'm staying with the bomb. Ia, Ai luat bot. Good one, lad. ia ca să știi. Throwing smoke. Apartament! N-am văzut. Coadă ochiului. Report one. Ei, B, B? am înțeles. Nu mă, ia! Da, ia! Deci că e unul. Nu te pun dezarm. Că n-am discus. They're all dead, son. 28 de kill-uri. 28 de kill-uri am. Știu că ai atâtea. Nu trebuie să-mi zici. De ce mi-a luat acao? Eram bot, am uitat. Hai că le dau follow me. Hai, I'm B. taking point. Follow me. Aia se duca! Dar unul vine. Care și ăla se mișcă cu... Vin toți! Așteaptă-i că vin! Bă, ce vin băieții! Throwing flashbang. Da, și tu nu dai flash-ul ăla încărcat la cur. Bă, trage botul, Frank! Hold your Bă! Pull yourself together, son. You're in the Green Army now. Îi dă numai molotoave. On me. Bă, dar vino pe copil! Nu te duci și handicapat? Botul! Ia botul! Ia un bot! Affirmative. Ce că vrei să fac cu ea dacă nu te atragă? Cred că s-a. Wow. Dance, put that upper belt, put that upper belt. Easy for easy, funky Georgie. Easy for easy, poppy popere. Kikokocore. I'm taking point. Easy for easy, poppy Georgie. Să-ți dau De ce voie. iei? Let's go. On me.
Hai, vin ăștia! Follow me. Au început să... Point. Nu mai ascultă. Roger that. Nu mai ascultă. No, sir. S-am mutat. Băi! Easy forezu. Ei, du-te pe patel. Du-te pe patel. E aici. Easy forezu. Ah. Ilo, Ilo! Dance, put that up per belt. Dă-mi like cu de toate, că eu ți-am dat de fiecare dată. Am avut și